Pizza vieții. Sunt cu mama. Mă duce să-mi cumpere păpuci. Hai găsești oameni. Ea vorbește la o pomeni pe ăla de jos. Fratele meu tâmpit și prost. Zice ceva la cameră, bă. Mama, m-a făcut un pic și prost. N-am și filmat. Am dovezi. Asta e mama. Se duce să-mi ia păpuci. Acolo 6 oameni vorbesc. E o zi frumoasă aici, bă. Mama, e frică de coronavirus, poartă masca la gură. Cred că ne oprim aici să iei păpuci. Bă, e frumoasă fata asta care vă arăt acum așa, aspect așa. Are iubit, cred că așa bate. E acolo așa în spate. Sper că mă văd bine. Bate sarele astea. Uite acolo. Nenea ăla e prost. Să rămână. Servus, copile. Ce? Da. Dar ce-ți mai face soțul, mama? Hai, mama. Ce-ți mai face soțul? Bine. Vine. E la lucru? Eu-i Mirela. Ce-a făcut muma ta, Bela? Da, stai, mami. Nu o cunosc. Eu, că ne calcă mașina. Da, uite, asta ne calcă, e nebună. Face așa? Să vezi cum face. Dar ce-a făcut? Păi eu le aude până și el fuge. E. Aici. El se crede la... Aha. Nu știu unde se crede la... Nu. Frumos tantia aia. Da, dacă ajungem jos la Kaufland, mai întâi. Da. Ce motocicletă are ăla. Păi și unde trebuie să mergem? Eu cred că dacă nu mai găsim până aici, mă enervezi. Dar mergem în piață dacă... Sau trebuie să mergi la mașină. Păi da, mergem înapoi și mergem în piață. Ceau băiatul. Uite ce trotinetă faină are băiatul ăla de acolo. E șmecher. Nu știu. Băiatul ăla știe să facă chestii din aia. Sare. Crezi? Bani... Chiar acum au făcut banii hub. Da? Aha. Acolo așa femeia bunăciuna vieții. Ia uite, mamă, ce skin a făcut. O Da? să de pe ăla. Chestia aia, rampa aia. Vă arătam și vouă, dar nu pot să întorc. Sau pot să întorc camera? Fac poze de aici. Ce, ai găsit ceva sau? Și mai încolo unde? Să mai mă duc, că nu mai am unde să merg. Păi? Numai trebuie să mergem să luăm mașină. Aha. Și să ne ducem la jos, la Deutschland. Aha, ok. Aha, ok. Cu bluză roză faină. Ce? Nimic. Să rămână. Care e bluză roz? Că nu văd. Una, au trecut în spate. Aia cu vestă roșie. Da. Aha. Aici stau oamenii la terasă. Să văd ce video. Stau. Nu știu. Mirela, să mă doare ca vocea, Doamne. Hai că poate aveți noroc și vă arăt pe băiatul cu schemă. Merg mai repede, cred că. Să rămână. Uite aici trafic.
Uite acolo și om cu bicicletă. Sper că l-ați văzut. Porumbei spartani. Slabă și bună. Ia, să-l arăt pe băiatul acela. Ia, stați așa, stați să întorc camera. Ia. Dați bă că-l filmez pe băiatul ăla. Gata, l-am filmat, l-ați văzut. Am făcut o schemă, dacă mă văd când mai vrea să facă. Bă, Cosu, arată cât la femeia asta din spatele nostru. Îl ține bunica să Bă, tu cunoști pe femeia asta din spatele nostru? Pe cine să cunosc pe Pe băiatul? femeia asta din spatele nostru. Eu nu. Pe asta? E măta, prostule. Nu o cunosc. Nu ai șanse. Asta e măta, prostule. Păi dar ce, nu ești maică sa? Ei, da, nu? Păi și Ana ești, de asta zic că ești mama noastră. Cum pare la flori? Ia uite, ești băiatul, vinde flori. Câștigă și el un ban de pâine. Bă, i-a dat un leu gratis cineva. I-a dat femeia aia în roșu un leu la băiat pe gratis. Corect, mi-a dat pizza lui. A? Nu știu ea. Păi dar el nu o mănâncă și dacă o mănâncă o aruncă pe jos. Sau o bagă în burtă. Da. Circulă mașinile. Ai ceva de zis, bă, la cameră? Asta care are telefonul nu e prost. Văd că-s prost, pe dar suntem frași de aia, semănăm. Păi nu? Mai. Unde, pe aici ai lăsat-o? No, Nu, eu cred că mai în față. mai în față, mama. Da, mama, mai ce mai magazin. Mult mai în față. Ah, Se pare că mama încurcă străzile. Pe cum de ai încurcat-o? Ce? E prea mult de mers până acolo, sau? Ha? E, uite pedalat. n-ai de pedalat, de mers. Cum e pe luat aia la ușcă? Le întreabă, ce n-ai întrebat-o? Dar trebuie să fie pe aici ceva, cred că. A, uite. Păi nu știu, vezi și tu, întreabă. Aici se vinde langoș. Ia uite pe asta care vine acum. Ia. Copilul cu scheme, ia. Nu mai s-a dus după colț. Faină trotinetare. Matei, oprește-te! Da. Hai că închid.